partea stângă e rege, dove che aspetta și dreapta e canonicul Siri, care se roagă la picioare. Deci stânga Ana, mândierea morților și stânga are au acest rotat și cele două laterale care se supreme. De cele mai separate. Asta și din lume, au scăpat și de popada. Lungimea e de 250 de metri. Se gândeam de aici, de 9000 de gânditori. Acum era liturghia de dimineață, mesa. Sigur, acum cum trăita Victor Hugo, romanul Quasimodo. Fiindcă de multe ori aici în piață se organizau execuții de prăjitoarelor. Știți ce era nebumeniul câte... Acum îi zice piața Parvis de Notre-Dame. De desubt este o expoziție arheologică, s-au găsit urme romane și statuia de acolo era un carul cel mare. Carul cel mare cu doi franci. Erau franci.